Înșelăciunile lui Zeus. Trecuse în sfârșit urgia potopului dezlănțuit, o lume nouă se năștea, de o parte se aflau elinii, din neam de zei, neam de titani, de alta erau ceilalți oameni, cât se născuseră din pietre. Zeus era iar mulțumit. Într-un sfat tainic îi spunea fiului său Hermes, pristavul: acum toate îmi sunt pe plac. Aș vrea să sorb la nesfârșit ce e mai bun și mai gustos, ambrozie, nectar de vin, fructe de pe pământ și vinul cel înmiresmat, dulce și gros pe care îl beau toți muritorii cu nesați. Eu sunt stăpân și fac ce vreau. Mi-am luat zeițe de soții, dar văd, acolo pe pământ, nimfe și fete pământene uneori mai fermecătoare decât zeițele din cer. Am să fac Hermes și alte nunți. Mie mi-este îngăduit să calc și legile cerești, chiar dacă sunt orânduite de mine însumi. Și Zeus, împlinindu-și vorba, căta nesățios prin lume, căta mai mult către ținutul udat de fluviul Asopos, din pricină că zeul fluviului avea cam 20 de fete, una mai mândră decât alta, dar dintre ele o îndrăgise pe cea mai mică, pe Egina. Zeus, precum se povestește, s-a preschimbat în flacără, o flacără strălucitoare care s-a coborât din cer într-un vârtej amețitor pe malurile fluviului. El a furat-o pe Egina, a învăluit-o în flacără și într-o clipă a purtat-o în niște locuri tăinuite să nu o mai găsească nimeni. Numai că zeul fluviului, tatăl, nu s-a lăsat batjocorit. S-a ridicat din matca sa și a pornit în lumea largă să-l afle pe răufăcătorul care o furase pe Egina. A mers până a ajuns într-un regat numit Corint. Regele locului, Sisif, era nespus de necăjit. În țara lui bântuia foamea, fiindcă fusese lipsită de apă în tot anul și grânele nu se coceau, pășunile erau uscate și în livezi nu se vedea decât aici colo câte o fructă. Aflând atâta sărăcie, Asopos s-a înduioșat și cu puterea lui de zeu a făcut să țâșnească apa dintr-un izvor de mult secat. Ținutul s-a înveselit, iarba a început să crească, oamenii au ieșit la câmp să facă noi semănături. Drept mulțumire fluviului, Sisif i-a spus unde se află Zeus ascuns cu prada lui. Ba i-a mărturisit că fata avea acum un copil ce purta numele Eac. Asopos a fugit să o caute. Era atât de mânios că Zeus, cât e el de Zeus, s-a cam temut să nu pățească în acea zi o vreo rușine. Mai ales nu era pe plac să-i se dovedească fapta. Atunci și-a prefăcut iubita într-o bucată de pământ pe care a zvârlit-o în mare. Fluviul n-a mai avut ce face. A trebuit să se întoarcă în albia lui părăsită. Fata a rămas insulă, scăldată de albastrul mării, iar fiul ei, micul Eac, crescut acolo în insulă de niște oameni milostivi, a ajuns rege mai târziu. Lui Zeus nu i-a fost destul. Dar fluviul are și alte fete, îi spunea zeului Hermes. Cea mai frumoasă e Antiopa și ea va fi soția mea. Precum a zis, a și făcut. S-a preschimbat într-un satir încornorat, dar cu chip ademenitor, și a pândit-o pe Antiopa când a dormise într-un umbrar. Și fata, neavând ce face, a trebuit să se învoiască. A devenit soția lui. Copiii ei au fost doi gemeni, Zetos și Amfion, pe nume strămoși ai regilor din Teba. Asopos își plângea destinul, dar Zeus hohotea în slavă și îi spunea pristavului: Hermes, ce fată crezi tu oare că merită cinstirea înaltă de a-mi pleca ochii spre ea? Știu și eu, stăpâne, zice Hermes, îmi pare mie sau așa e. Nu cred că e alta mai frumoasă decât Calisto, nimfa care o însoțește în cortegiu pe Artemis la vânătoare. Privirea ta e ageră, a râs cu hohote stăpânul. Ești gând din gândul meu, băiete. Într-adevăr, nu-i alta care să merite mai mult ca dânsa cinstea de a-mi deveni soție. Bine, dar nimfele acestea au jurat fiicei tale, Zeus, că vor rămâne neîntinate. Zeița Artemis ucide nimfele sale din cortegiu dacă își încalcă jurământul. Calisto nu o să primească a-ți fi soție, îi va fi teamă. Nu, Hermes, te înșeli, te asigur, i-a spus pristavului stăpânul. Nimfei nici nu o să-i fie teamă, iată ce fac. Și într-o clipă, Zeus a luat înfățișarea copilei sale Artemis, pe umeri ținea ca și dânsa un arc măiestru de argint și o tolbă plină cu săgeți. Mergând cu pas ușor prin munți, i-a tăiat calea lui Calisto. Cu voce limpede de fată, i-a poruncit nimfei să vină la pieptul său și a sărutat-o. Calisto, nebănuitoare, se bucura că îi strânsă în brațe și sărutată de zeiță. Deodată, Zeus și-a luat chipul său maestos, impunător și a rostit către Calisto: de azi vei fi soția mea. Fiul tău o să întemeieze regatul din Arcadia.
Când a înțeles înșelăciunea, nimfa a început să țipe și a fugit ca o nălucă plângând spre inima pădurii. Artemis cea adevărată, auzind țipetele fetei, a trimis nimfele să o cheme. Calisto s-a înfățișat tremurătoare, înlăcrimată, i-a căzut în genunchi zeiței și a rugat-o să o ierte. Se ruga biata să o ierte, deși nu avea nicio vină. Artemis se uita la nimfă având o cută între sprâncene. Fără să dea niciun răspuns, a cerut arcul și o săgeată și a țintuit-o pe Calisto. Zeus, care era acolo, ascuns în dosul unor arbori, a vrut să-și scape victima de sub săgeata fiicei sale. Făcând un semn, a preschimbat-o pe Calisto într-o ursoaică. Ursoaica a încercat să scape și să se urce într-un copac, atâta numai că zeița a rare ori își greșea ținta. Fata a fost lovită în piept. Gemând, s-a prăbușit în iarbă și sângele ei nevinovat a înroșit pădurea toată. S-a chinuit așa un timp. Mai înainte de a muri a născut un fecior, pe Arcas. Sfârșindu-și fata zilele, trupul său a fost pus pe rug și moartea ea era frumoasă. Ca să-i păstreze frumusețea, Zeus a luat-o de pe rug și a zvârlit-o între stele, ivind o nouă constelație ce se numește Ursa Mare. Fiul său Arcas, după cum îi prevestise însuși Zeus, a întemeiat Arcadia, țara cea mai încântătoare ce se afla în acel timp, după cum spun legendele. A viețuit el multă vreme, însă simțind că îi se apropie ceasul din urmă, l-a rugat pe tatăl său ceresc, pe Zeus, să-l ducă lângă mama lui. Zeus i-a împlinit dorința, schimbându-l de asemenea în altă constelație care se cheamă Ursa Mică. Calisto este sus pe boltă, Egina insulă mare, destinul a voit ca eu să mi le pierd pe amândouă, glăsuia Zeus către Hermes. Necazul n-are niciun drept să mă horască fruntea ta. Sunt flori pe lume câte vrei, îți poți afla alte soții, îi răspundea șiretul Hermes. Și mai trăia pe atunci în Argos, oraș vestit înfloritor, o preoteasă în templul Herei ce purta numele Io. Tatăl acestei fete Io era alt Fluviu, Inahos, ce uda țara Argolidei. Zeus o văzuse pe Io când se scălda în zorii zilei. Din cer o urmărise lacom cum se rotea domol prin unde și se ivea deasupra apei ca o petală de argint. Fecioara Io, terminându-și scăldatul într-o dimineață, se îndrepta spre țărm, storcându-și cosițele bălaie lungi, ridicând brațele spre soare. Zeus, neostoitul Zeus, ce o pândea din slava lui, s-a repezit înaintea fetei. Io s-a înspăimântat de moarte. A fugit iute ca o ciută pe șesul înroșit de soare. Voia să se întoarcă în fluviu, la adăpostul tatălui era mai greu să o prindă Zeus. Dar Zeus și-a încruntat privirea și peste fluviu s-a răsat un nor mai greu decât noaptea. Io s-a rătăcit prin beznă. Zeus s-a apropiat de ea și a îmbrățișat-o cu deasila. În acest timp, zeița Hera își căuta soțul peste tot. Unde o fi plecat iar Zeus? Se întreba ea și cerceta cu ochii lumea în lung și în lat. Pământul era luminat de soare ca în orice zi. Numai în Argos se lăsase un întuneric de nepătruns. Zeița, ca îmbănuitoare, a poruncit să îi se aducă un nor de aur și pe loc s-a coborât în Argolida. Ajunsă tocmai lângă fluviu, Hera a început să strige. Stăpâne, Zeus, unde ești? N-a răspuns nimeni, se înțelege. Zeus tăcea în întuneric, sperând că nu va fi zărit. Dar Hera, bănuind pe semne că Zeus totuși este acolo, a poruncit norilor negri să se împrăștie în văzduh. Norii s-au ridicat în sus și s-au împrăștiat ca fumul. Atâta că șiretul Zeus, ca să nu fie prins, schimbase fata într-o junincă și sta nevinovat alături. De unde e juninca asta? I-a iscodit zeița Hera. Nu știu, a ieșit din pământ. E o junincă fermecată, a trântit Zeus o minciună. De așa, să mi-o dai mie, a rostit Hera ascuțit. Ți-o dau, cum nu, a răspuns Zeus dornic să-i stingă bănuiala soției sale din Olimp. Hera n-a așteptat să-i dea Zeus încă o încuvințare. A luat pe fiica lui Inahos, astfel schimbată în junincă, i-a pus pe gât un lanț de aramă și a încredințat-o unui monstru. Un slujitor de încredere ce avea tot corpul presărat cu 10 de ochi pătrunzători. Monstrul acesta, numit Argus, vedea în toate părțile, sus, jos, în părți și în spate, vedea și în bezne și în apă, nicio mișcare nu scăpa ochilor săi veșnic la pândă. Abia dacă în timpul nopții câte 2 ochi se odihneau, unul în față, altul în spate, pe rând, o clipă fiecare, dar ceilalți rămâneau de strajă, băgau de seamă orice. Acestui monstru i-a dat Hera pe fiica fluviului Inahos și a grăit în acest fel. Argus, să iei juninca asta. Eu bănuiesc că e o fată. Tu să mi-o duci cât mai departe să nu mai poată vedea Zeus, acolo să mi-o chinuiești cât te-i pricepe tu mai bine.
Monstrul a luat de lanț Juninca și a purtat-o peste munți, peste câmpii și peste ape. Nu-i dădea voie să pască decât o iarbă veștejită, frunze pălite și amare, iar apă nu putea să bea decât din bălți cu sărătură, înnămolite putrede. Noaptea o aducea să doarmă pe locuri cât mai umede, mai înghețate, mai bătute de vânturile cele reci, lăsând o pradă frigului. Io vărsa lacrimi amare. Știa că e nevinovată. Zeus din cer o oropsise. Și în loc să dobândească milă cum se cuvine aceluia ce suferă, Hera o urgisea mai rău. Și tot ducând-o monstrul Argus prin lumea largă pe copilă, au ajuns într-o bună zi în țara fluviului Inachos. Tocmai atunci erau pe țărmuri bătrânul fluviu zeu Inachos și cu surorile iubite. Vorbeau cu toții despre ea. Unde o fi Io a noastră? Se tânguia încet bătrânul. Simt că mă sting cu zile. Ea mi-era căldura vieții și mângâierea clipelor de bătrânețe ce mă apasă. Surioara noastră dulce, blândă, ce înveselea întreg palatul cu râsetele ei zglobii, care cânta din zori în noapte, pe unde o rătăci sărmana? Se întrebau și fetele. Io era la depărtare de câțiva pași și auzea. Eu sunt Io a voastră, priviți-mă cum am ajuns, mugea copila îndurerată. Văzând că tatăl și surorile n-aveau cum să o înțeleagă, ea și-a zgâriat cu multă trudă pe țărmul nisipos al apei numele. Io, cu copita. Juninca asta e fermecată, au strigat toate fetele. Știe să scrie cu copita. Hai să citim și noi ce a scris. Io. Da, Io scrie, a rostit fluviul zeu Inachos. Bătrânul se și repezise de gâtul fetei sale dragi, plângând cu țipete Inachos îi mângâia pielea rănită de lanțurile de aramă. Aduceți leacuri, oblojeli, aduceți iute, striga dânsul. Păstorule nelegiuit, zeii au să te pedepsească fiindcă lovești un animal sub care se ascunde o fată. Cât timp s-au petrecut acestea, monstrul cel de credință al Herei se aruncase în apa rece ca să-și împrospăteze trupul. Auzind însă pe Inachos că îl blesteamă în acest fel, s-a săltat repede din unde. Ferește-te, bătrâne, în lături, a răcnit el. Nu mânia cumva pe Hera ce ocrotește acest ținut, pentru că s-ar putea să-ți schimbe toate copilele la fel. A tras apoi tare de lanț, târând Juninca în urma lui. Tatăl se aruncase jos, lovindu-și fruntea, hohotind. E dusă mângâierea mea, duse-mi sunt orice nădejdi. Fetele își smulgeau și ele părul din cap și se jeleau. Io, iubita noastră soră, ești o sândită pe nedrept și noi, cât vom trăi pe lume, vom lăcrima în urma ta. Argus nu s-a uitat în urmă. N-a ascultat plânsetele lor. A dus Juninca mai departe până ce a găsit în drum niște pășuni cu iarbă arsă. Aici a legat-o pe Io de un țăruș cu lanțul greu. El însă s-a urcat pe un munte umbrit de arbori rămuroși, de acolo priveghea în zare să nu se apropie niciun om ce ar putea să-i dea lui Io vreun ajutor oricât de mic. Erau atât de departe și atât de bine o ascundea Argus pe Io în acel loc, încât abia de o vedea Zeus. E prea destulă suferința pe care o îndură Io, nevinovată precum e, a cugetat în sine Zeus. A venit vremea să o ajut. M-a blestemat fluviul Inachos, îmi fac iarăși prea mulți dușmani. A chemat deci pe zeul Hermes și i-a cerut să plece în grabă spre locul unde era Io. Ai să-l ucizi pe monstrul Argus, i-a poruncit Zeus lui Hermes. Cum? Te privește. Ești viclean și priceput în treburi de-astea. Și-a pus Hermes aripile la pălărie și la umeri și la picioarele ei mai iuți decât e vântul în vijelie, a pus sub haină secera de diamant cu care Cronos îl sfârtecase pe Uranus în bătălia dintre ei, a luat în mână caduceul și a zburat ca un vârteș. A tot zburat până ce a ajuns în locul unde monstrul zeiței Hera păzea pe fiica lui Inachos cu atât de mare strășnicie. Sosind acolo, zeul Hermes și-a dat deoparte aripile și a lovit cu caduceul într-un tufiș de bozie. Cum a lovit cu caduceul, tufișul s-a schimbat pe loc în 20 de capre roșii și 20 de ei zbălțați, având pe lângă ei un țap cu părul negru păcură. Hermes și-a scos din sân un nai, a început să-și mâne turma cântând din nai fermecător. De pe înălțimea unde sta, Argus l-a și văzut pe Hermes. Cine ești? I-a strigat el. Sunt un sărman păstor de capre, nu vezi? I-a răspuns Hermes. Frumos mai cânți, ia vino încoace. Acolo iarba e pălită, aici e grasă și-ți izvoare să-ți tot adapi căprițele. Urcă-te sus, e și răcoare și tu poți să te odihnești, iar mie îmi vei cânta din fluier. Dar vai, ce fluier e acela? N-am mai văzut. Făcut din trestii? Frumos mai știi să cânți, băiete.
Hermes se face întâi că nu vrea să urce în munte lângă Argus. Până la urmă se învoiește. Încet, încet își urcă turma, cântând mereu, mereu din nai. Lui Argus îi se închid ochii. Asta și urmărește Hermes. Să adoarmă monstrul ce păzește pe fiica fluviului Inachos și să-l ucidă. Asta vrea. Monstrului îi se închid ochii sub cântecul duios din nai. Nu încă toți. Mai sunt de strajă aici colo câte unul. Spune-mi, păstorule iubit, rostește Argus moțăind. Cine a născocit unealta din care cânți așa frumos? Păstorul prefăcut îi spune cu glas domol, adormitor, despre un zeu pe nume Pan. Și îi spune Hermes, îi tot spune cum zeul a întâlnit o nimfă și zeul Pan s-a îndrăgostit. Vocea lui Hermes e ca vântul când suflă prin frunzișuri vara. Argus a adormit de tot. Pentru întâia oară, Argus nu are niciun ochi deschis. Sforăie în tihnă și visează. Visează despre zeul Pan și despre o unealtă nouă pentru cântat numită Nai. Hermes își duce caduceul peste tot trupul monstrului, iar caduceul mângâie ochii lui Argus ca să doarmă tot mai adânc ca într-un mormânt. Puterea lui este sfârșită. Hermes își schimbă uitătura cea plină de bunăvoință și se încruntă ucigaș. De sub veșmântul de păstor își scoate arma ascuțită, își scoate arma și lovește grumazul gros al monstrului. Capul s-a despărțit de trunchi, rostogolindu-se pe văi. Hermes împinge cu piciorul și trunchiul celui ce fusese străjerul de credință al Herei. Capul și trunchiul se zdrobesc. Muntele s-a înroșit de sânge. Ochii lui Argos s-au desprins și de pe cap și de pe trunchi și risipiți mai peste tot. Zeul pristav nu stă pe gânduri și rupe lanțul de aramă care o priponea pe Io. Juninca liberă, scăpată de sub cumplita priveghere, pornește în goană către casă. În timp ce Hermes își așează la loc măestrele aripi și se ridică în zbor spre Zeus ca să-i arate ce-a făcut. Nici nu zburase bine Hermes și s-a ivit zeița Hera. A strâns ochii monstrului Argus căzuți pe văi, căzuți pe coaste, i-a strâns în poala ei pe toți. Dar ce să fac acum cu ei? Se întreba zeița Hera. Gândeam să o urmăresc pe Io. Nu vreau să-mi scape fata asta. Voia să-i pună pe o stâncă, dar a zărit jos în câmpie trecând o pasăre. Păunul. Coada păunului rotată i-a plăcut mult zeiței Hera. E numai bună de încrustat coada păunului cu ochii cei risipiți ai monstrului, a cugetat zeița Hera. I-a luat ochii strânși în poală, i-a prins de coada cea rotată ca niște pietre nestemate și a rostit către păun. Pentru că porți ochii lui Argus, ochii ce m-au slujit pe mine, tu ai să fii pasărea mea. Și într-adevăr, din acea clipă, legendele spun că Hera n-a avut o pasăre mai dragă decât păunul cel rotat cu coada lui strălucitoare. Numai că îndată după aceea zeița Hera s-a pornit să o urmărească pe Junincă, să nu poată ajunge în țara unde se afla tatăl său. Ea poruncește unei furii să se transforme într-o streche. Strechea o înțeapă pe Junincă, parcă o taie cu un cuțit. De spaimă, Io trece în goană printr-o pădure, pe o câmpie și peste văi și peste dealuri. Se rătăcește, uită drumul și fuge înțepată necontenit de acea streche. Ea ocolește tot pământul. Sciții o văd prin țara lor. Prometeu, fiul de Titan înlănțuit de zei pe Elbrus, o vede și îi dă curaj. Prin Asia gonește Io și se aruncă în apa mării să-și răcorească trupul ars de înțepătura furiei în valurile reci și repezi. Străbate mările în not și ajunge în țara egipteană. Nilul cu apa lui mâloasă curgea oglindă împurpurată de asfințitul soarelui. Pe țărmul său aleargă Io, cade în genunchi fără puteri, ridică fruntea către cer, mugește adânc și în limba ei cere lui Zeus îndurare. Mai bine zeii să ia viața. De mii și mii de ori era mai bine dacă se înneca în valuri, decât să sufere atâta nevinovată pe pământ. Din cer, însuși Zeus vede că răzbunarea Herei e mult prea mare și a întrecut orice măsură. Cu carul său de aur, Zeus coboară grabnic în Egipt. Îi pune mâna grea pe spate junincii albe și, minune, părul de animal îi cade, se vede pielea mătăsoasă, coarnele îi se rup din frunte, pe spate, într-un val de aur, cosițele îi se revarsă umede, ca în ziua în care Zeus căta din cer la ea, cuprins de gânduri pătimașe. Io, încă înfricoșată, se saltă repede din tină. Picioarele și mâinile îi sunt așa precum erau în vremea când sărășuia la tatăl său, fluviul Inachos. Îi vine greu parcă să creadă că nu mai este animal. Vorbește, strigă, râde, cântă și, uluită,
își ascultă glasul și hohotul senin. Totul era ca mai înainte și, pentru că îi venise ceasul, dânsa s-a tras lângă un mal. Acolo a născut un fiu lui Zeus, tatălui ceresc. Feciorul s-a numit Epaios. Regele din Egipt, Osiris, văzând-o pe frumoasa Io, s-a îndrăgostit nebun de ea și a cerut-o de soție. Astfel a devenit regină Io în țara egipteană. După ce ei s-au stins din viață, preoții le-au făcut altare, numind-o pe regină Isis. Pe tron, ca rege în Egipt, a fost urcat fiul lui Io. Când a murit și el, de asemenea preoții s-au închinat și l-au slăvit, zicându-i Apis. În timpul când sărmana Io era încă târâtă în lanțuri de Argus, monstrul neîndurat, Zeus își aplecase ochii spre altă fată pământeană. Era o tânără prințesă, fiica lui Agenor, un rege care domnea în Fenicia. Prințesa se juca într-o zi cu prietenele sale bune pe o pajiște la țărmul mării. În cântece se povestește că fetele strângeau în coșuri trandafiri roșii din boschete pentru altarul Afroditei, mândra zeița dragostei. Cântând voioase și zburdând, ele nici n-au băgat de seamă când s-a ivit un taur tainic, cu păr galben ca aurul și ochii albaștri cum e bolta senina Feniciei. Zeus se preschimbase în taur, se amestecase într-o cireadă care păștea pe malul mării. Dar mai înainte poruncise fiului său pristavul Hermes să se prefacă în păstor și să gorească vitele spre pajiștea unde era ceata de fete feniciene. Înghesuindu-se în cireada mânată de pristavul Hermes, Zeus s-a apropiat pe încetul de locul de unde culegea Europa trandafirii roșii pentru altarul Afroditei. Hermes a mânat mai departe cireada către o pădure. Nu a rămas pe pajiște decât stăpânul din Olimp, schimbat în taurul de aur. În clipa aceea l-au văzut mai multe fete și au strigat: Europa, vino să te miri, n-ai mai văzut astfel de taur. Părul lui e ca aurul, ochii ca bolta cea senină, pe fruntea lată poartă coarne încovoiate tot de aur și o pată de argint lucește pe creștetul strălucitor. Fata de rege s-a grăbit să vină până lângă taur. Așa e, s-a mirat și dânsa. Ochii acestui animal par ochi de om, parcă grăiesc. Ce vrea să spună, nu înțeleg. Însă de bună seamă, iată-l ne face semn să ne urcăm pe puternica ispinare și să ne plimbe. Asta vrea. Da, da, au spus și celelalte copile într-un singur glas. Cu capul face semn spre noi să ne urcăm și să pornim cu el pe țărmurile mării. Numai că nouă ne e frică. Cum? Tu, Europa, îndrăznești? Eu îndrăznesc, a răspuns dânsa. Priviți-l doar ce blând e. Din botul lui se împrăștie miros de flori, ba parcă, stați, mireasmă de ambrozie. Și fără nicio chibzuială, Europa saltă grațioasă pe taurul înșelător. Acesta se ridică îndată, pornind cu pașii majestoși, întâi încet, apoi mai iute, apoi în goană și în sfârșit se aruncă în valurile verzi. Se aruncă și înnoată, mai către larg. Europa, când se vede în valuri, plânge și țipă înfricoșată. Vai, ce mă fac, surorilor! Nu mă lăsați să pierd în mare! Vestiți pe tata să trimită corăbiile în urma mea și să mă scape de la moarte. Dar taurul, cu părul de aur, mugind cu glas de trâmbiță, își purta prada mult mai iute decât puteau corăbiile regelui Agenor să zboare pe întinsul verde al apelor. Zadarnic au purcesc corăbii și oameni vrednici după fată. Taurul luneca pe ape repede ca vântul. Poseidon, zeul mărilor, înconjurat de Nereide, îmblânzea marea în calea lor. Vântul îi mângâia copilei părul bălai și inelat. O muzică tulburătoare se răspândea jur împrejur, iar taurul, Zeus, mugea strigându-și tare biruința. Fata era înspăimântată. Plutiseră întreaga zi și abia acum, pe înserate, vedea un țărm în depărtări. Către țărmul acesta Zeus își ducea prada și o lăsa la poalele unui stejar. Apoi dispare ca prin farmec. Nu trece mult și se ivește acolo sub copac un tânăr. Tânărul vine lângă dânsa. Are un chip atrăgător și o vorbă ademenitoare. Cine ești tu?" întreabă el în ochi cu un zâmbet victorios. Dar tânărul acela era tot Zeus. Își luase altă înfățișare numai ca să înșele și pe copila feniciană. Numele meu este Europa, răspunde ea. Un taur m-a răpit din țara părintelui meu Agenor, care se află în Asia, și înnotând spre asfințit, m-a adus în locurile astea. Spune-mi tu, tinere voinic, poți să-mi fii de ajutor? Poți să mă ocrotești cumva? Cum să nu? Grăiește el. Sunt regele ținutului. Nimeni ca mine n-ar putea să-ți dea atât ajutor. Numai că, în schimb, îți cer și eu să-mi fii soție, prea frumoasă.
Fără părinți și fără rude, lipsită și de orice prieteni, Europa plânge. Primesc, șoptește încet ea. Sunt singură și fără sprijin. Zeus o prinde de mijloc. Vei fi regina insulei, îi spune, pentru că insulă mi-e țara. În noaptea asta vom dormi aici, lângă stejar, dar mâine am să te duc, Europa, în orașul unde domnesc, unde e palatul meu regal. Târziu spre dimineață, trezindu-se din somn, Europa vede că a fost părăsită de tânărul care spunea că e regele insulei. Dorul de casă, de părinți, începe să o mistuie. Inima ei e îndurerată. Privește cerul sângeriu și marea vânătă înspumată. Privește, plânge și suspină. Pe unde sunt? Ce să mă fac? Voi fi o roabă prea umilită a cine știe cărui rege. Rușinea, jalea mă doboară. Mai bine vreau să pierd din lume. Uite, aici este stejarul. Am să mă anin cu cingătoarea de ramurile sale lungi sau nu? Mai bine urc pe stâncă, iată, pe stânca negrită care se pleacă peste apă, iar apa fierbe de desubt. De acolo nu mai pot scăpa. Europa se-și ridicase gata să urce pe o stâncă și să se azvârle în apa mării. Deodată simte lângă dânsa o adiere parfumată și un zvon de cântece duioase. Se întoarce iute și zărește într-o lumină orbitoare pe Afrodita, pe zeița ce ocrotește dragostea. Zeița îi oprește pasul. Îi pune palma pe cosițe și o mângâie, dându-i curaj. Nu plânge, draga mea, îi spune. Taurul care te-a răpit a fost însuși stăpânul lumii și tânărul ce te-a cerut să-i fii soție e tot el. Deci bucură-te, dragă fată. Tu ești nevastă pe pământ, așa precum este Hera la noi în muntele Olimp. Numele tău o să rămână nemuritor, fiindcă pământul pe care Zeus te-a adus o să poarte în viitor numele tău. Pe lângă Asia bătrână va fi Europa tânără. Astfel a glăsuit zeița către Europa și, apucând-o lin de mijloc, a dus-o către un oraș ce se afla nu prea departe în insulă. Europa i-a născut lui Zeus 2 fii vestiți. Unul va fi regele Cretei, iar celălalt judecător al umbrelor de sub pământ.